ce drăguț, Adriana. Trecem la partea a doua. Întoarce-l. Întoarce-l. Așa. Avem un design aici făcut de familia Buză. Deci, am avut eu poza asta? Să vă zic, când am venit din Germania, l-am considerat cel mai arogant om. Dar m-am înșelat, îmi pare rău. E un om extraordinar. Domnul să-l binecuvinteze. Vreau și eu... Mamă! Să vă arăt ceva, dar nu vă arăt din prima pe față, ca să nu vedeți din prima. E ceva super fain. Ascultați-mă, dacă doriți, se merită. Hai să vedem. Așa. Nu vreau să-l arăt din prima. Ha-ha. Ha-ha. Nu știu, dar când a venit ziua să căsătorească sora Adriana cu Petru, o mare binecuvântare. Dar suntem căsătoriți. Dar ziua aia când a fost, Când a fost. uitați, eu ce vă arăt. Care se agată? Dai să vă arăt adevărata față. Știi, și omul are două fețe. Da, una când îi plouă și una când îi ninge. Pe vine soarele. Un ceas extraordinar. Ai pus baterii tale? Cred că se merită foarte scump. Scump foarte bine, nu? Mă, costă. Cât costă? Depinde de mărime, de complexitate, Cine ce de cere? imagini, depinde Da? cine cere, da. Auziți? Depinde. Depinde. Și când te duci la frizerie, depinde de frizer, nu? Exact. De presa care o ceri. Deci, asta a fost tot. Deci e ceva frumos, mulțumim familiei Buză și credeți-mă, se merită. Așa ceva nu întâlniți decât în Plauen, la fratele Buză. Dumnezeu să-i binecuvinteze, amin. Și pe voi. Amin, amin.